Salut! Astăzi vă invit la o acțiune gratis care doresc să vă redeschideți un cont pe Trading 212. Veți primi o acțiune gratis. Cei care intrați cu linkul meu de afiliere, adică vom primi amândoi o acțiune. Doar trebuie să vă deschideți un cont, veți primi o acțiune gratis. Eu tot la fel voi primi, dar cel mai bine e să încărcați contul după ora 3:30, da, ca să primiți o acțiune din America, că sunt un pic mai valoroase. Poate să pice una de 1 euro, poate să pice una de 100 de euro maxim. Și vă invit aici codul meu de afiliere. Da? O să-l pun și mai jos la video ca să puteți să intrați. Pentru a pune 1 euro sau cât vreți voi, 5 euro, eu zic că merită să vă pice o acțiune de 50 de euro sau de 100, depinde. O puteți vinde în secunda următoare, după ce o primiți. Bine, prima dată trebuie să reîncărcați contul și dacă vreți o puteți ține în continuare. Poate scade, poate crește, depinde. Pe termen lung este imposibil să pierdeți. Bine, vă mulțumesc și vă mai aștept la următorul video despre pachetele mele, că cele am, acțiunile mele. O să fac un următorul video.